लागते भाई लागते देखो माछ पियाज माछ लागते ओ तैले मेख्नु Scos și una vecină acolo. Și vărghere, gata, care pune pe nu grăiesc cu nimic. देखो ये सारे गिला Ia, आइसे आइसे vezi că ai noroc lângă mine. Dar ce faine erau mari. De aici trebuia să tragi în sus, dar यस्तो नि किरात माछ लगा लागे ai lovit odată aici. मानुजी बाजू बोली के जारो आइडिया Primul. ai tu coi Da, timp tot dai, eu de 3 ori tot dau aici. Pentru că când dai, știi ce faci. Vii cu alea. Eu nu știu. Dar tu te duci în spate, eu hai că eu sunt ocupat. George Căscaru, acolo. Bune, nu scar mă că data trecută. Apoi masile. Cât vei लाग्छ नि लागू. Dar borza carniță. Într-o